Cum te numești? Șaban Shakir, De unde ești? din Mangalia. Câți ani ai? Am 35. 35 de ani? Da. Cum se numesc ălea care dau căldură iarna? Canifer. Cum? Canifer. Cum? Canifer. Așa, mă. Ce avea tovarășul ăla tău pe față? Crion. Cum? Crion. Mai tare. Crion. Așa, mă, vezi că ești tare, mă. Unde te joci tu? Pe ce te joci tu la sală? La calcator. Pe? La calcator. La jocuri. Încă o dată. La calcator. Ce este pe horn iarna? Fungile. Cum? Fungilele. Cum? Fungilele. Zi, la... Cum îi zice la care te încălzești tu iarna? Reșeu? Sau Rășou. Și tracote. Cum? Tracote. Cum? Tracote. Tracota, mă, da, mă. Până ne Zi, mă. Ce să mai zic? Ce mănânci tu? Ce fie fasole, cartofi, Căcat. tot ce fie acolo. Da, mă, și ce bine. Și te îngrași de la căcat. Da? Cum? Te îngrași de la căcat. Și cum e bun? Ce gust are? Mamă, ce gust are mișto. Mișto, nu? Da. Băi, dar tu auzi bine, mă? Nu, mă. De ce n-auzi bine? Se mă cacă în ochii tăi. Ha. De mâine nu mai mă vezi. De ce? Că mă cacă în ochii tăi. Bravo. Mhm.